Codurile Cayenne s-au schimbat în 2025. Asta înseamnă că și firma ta trebuie să treacă la noile coduri. Cayenne Rev 3 e noua clasificare oficială a activităților din economie aliniată la standarde europene. Asta înseamnă că de anul ăsta, vechile coduri Cayenne pe care tu le știi nu mai sunt în vigoare. Hai să-ți dau două exemple concrete. Aveai pe firmă Cayenne 4791 pentru comerț online? Ei bine, de anul ăsta, în Rev 3, Cayenne-ul 4791 înseamnă o cu totul altă activitate, adică intermedieri în comerțul cu amănuntul nespecializat. Sau poate aveai pe firmă codul Cayenne pentru IT 6203? Ei bine, de anul ăsta acest cod Cayenne nici măcar nu mai există. Și astea nu sunt cazuri izolate. Unele coduri Cayenne s-au recodificat, altele s-au reclasificat și există și multe coduri noi. Ce înseamnă asta pentru tine? Că anul ăsta va trebui să-ți convertești codurile Cayenne la noua versiune, adică la Rev 3, la fel ca toate firmele din România. Așa că rămâi aproape ca să afli exact ce ai de făcut ca să treci la Cayenne Rev 3.